Persistent. Persistent. Rabă inimă și tu, rabă inimă și tu. Nu vezi cum e timpul acum. Rabă inimă și tace, rabă inimă și tace. Te spun în el? Mulțumesc frumos, da? Mulțumesc. Hai, pentru Așa. bine ai venit la noi. Mulțumim frumos. Mulțumesc Să ne frumos. vedem cu bine. Ceau, să trăiești numai Mai bine. bine, mulțumesc. Sănătate. Asta e rece numai bună. De alt? Era altfel. Era altfel vremuri. Sub Carpați mi-am luat la țară ca să tată. Nu stau după pensie și nu o să stau vreodată. O să decorez exact cum se făcea la țară.